Ia piesă. Ce trecu? Ce-am văzut și eu pe TikTok. Five Gang. Am creat o piesă. Are beat-ul la bombă sau nu are beat-ul la bombă? Lăsăm și noi la like aceea. După un secol de absență, legendara trupă Five Gang a fost readusă la viață, folosind date Bă, ăștia-s morți ce naibii au. extrase din morților L-au omorât pe Gami. ADN. Cercetătorii au reușit să recreeze conștiința membrilor în sisteme sintetice avansate. O, nu, s-a sculat cringe-ul. S-a sculat cringe-ul, băieții. Rămâneți alături de noi pentru imagini exclusive cu revenirea senzațională. Mamă! Băi, e ireal. Omul meu are mișcări. Zici că de-abia l-am... dă la mă. E zombie din ăla, din The Walking Dead. The Walking Dead? De fapt, da, ăsta e numele. A Five Gang. What the fuck? Bro, uite-te la Shelly, arată ca din GTA. Bro, ăștia arată ca GTA-uri, bro. Zici că-s din GTA aia. Ascultăm refrenul și după aceea mai comentez o pic. Atemei? Atemei? Adenei? Adenei? Atemei? Înapoi, înapoi, înapoi. Five Gang. Bro, se pronunță ADN, nu ADNei? Bun, ăsta e refrenul. Personal eu nu prea ascult Five Gang. Adică nu-s genul bă, Shelly, nu cred, oh my god, nu. Hype-ul s-a dus de mult, toată lumea știe asta. E așa o nostalgie pentru mine, recunosc că nostalgia rămâne. Bă, dar nu-s genul ăla în care Shelly, aoleo, Shelly, nu cred, au scos Five Gang pe... Bă, na, bro, hype-ul s-a dus. La modul... Omule, lasă mai moale. Lasă mai moale. Adică... Mă, ce naibiu, șefule. La modul... Înțeleg, ok. Ai scos piesă. Omule, nu mai e hype-ul ăla. Recunosc că o să fie mișto, o să faci și vizionări. Câte vizionări are băiatul ăsta? Nici nu știu cum îl cheamă. În mintea lui Pavel. În mintea lui Pavel. În mintea lui Andrew. 22 de... Ca... Eu nu-i dau dislikes, nu-i dau hate, nu dau cu nimica. Bă, băiatule, dar e bună piesa. Recunosc, beat-ul ăla e bun. Omule, nu e același hype. Bă, dar e bună piesa. Recunosc, gen... Chiar sună Five Gang. Da, ATMei. ADNei. Înțeleg că Five Gang mai își bat joc de limba română, dar totuși, frate. Și Shelly mai rârâit așa. Dar parcă nu mai e rârâit. Mă rog. Continuăm. Iarăși, ATMei. Omule, ATMei. Ce este un ATMei? Ce este un ATMei și ce e un ADN? Eu știu doar de ADN și ATM. Mă rog. Am venit, am plecat și acum sunt digital. Fac banii pe bandă, e deja ceva normal. Bine, acum înțeleg. Stai. Că vreau să... Deci acum înțeleg. Eu mă joc GTA în momentul de față. Dacă nu mai auziți pe Lester sau ceva. Înțeleg, e în momentul de față să chestiile astea cu de-astea și de-astea. Ok, pe asta am înțeles-o. Omule. Noi trăim pe aceeași planetă, nu? Noi suntem pe planeta Pământ. Deci să înțeleg că plotul e... I-au refăcut după un secol. Unul i-a dezgropat din morți, le-a luat ADN-ul și a refăcut ăsta, a refăcut Five Gang. Ok, asta am înțeleg.
Și el arată ca un caracter din GTA Online. Ăsta e numărul 2. 2. Are Bass House, omul meu. Bass House 2. Bass House The Movie 2. Nu am nimic împotrivă cu filmul. Nici nu m-am uitat la Bass House The Movie. 1. Și la 2 am auzit, la 3 am auzit că cred că... Mă rog, nu știu dacă apare Imogen. La 2 a apărut Imogen, de fapt. Premium race. You do not own a personal vehicle in this class. Oh, facem din astea. Bine, mă, șefule. Mă duc să fac misiuni. Eu sunt pe GTA, scuzați-mă. Îmi pare rău, dar recunosc că o să postez videoclipul ăsta tot în seara asta. E vineri seară, 7/2. Bun. Și am venit și eu de la școală și mi-e poftă și mie un pic de GTA Online. Mi-am luat online, apropo, am core. Am core. Puteți să spuneți, Spread, Brand Online, Spring, Bunny, core. Doar nu core. Doar nu core. Faceți și voi mimuri pe TikTok. L-am omorât pe unul. Păi dacă ești pe roșu, când e roșu eu trec. Când e roșu eu trec. Nu-mi pasă mie de... Adică nimic. Am 12 ani. 12 ani, am 13. Sunt un copil de 13 ani care face YouTube. Ce vreți de la mine ce vreți mai mult de la mine? Stați că mă bag și o misiune aceea la Madrazo. La Madrazu, cum îmi place mie să-i spun. Mă bag și la Madrazu. Și după aceea continuăm reacția. Hai că continuăm de acum. Bun, deci hai să stai că trag pe dreapta, că mai am 903 metri. 900 de metri. 899. Mai am 900 de metri fix. Bun, hai să continuăm. Producții cel mai tare festival. Am toți influențării în cușcă contractual. Deci, Shelly ca de obicei, sponsor Beach, Please, Bass House 2, tot ce are el, să vină cash-ul la el. Dar ce cu televizoarele astea, bă, nenicule, bă? Să răsucește Ceaușescu mormânt când află că s-a reîntors diamantul. Am rupt tot, nu mă bate nicio televiziune. Ce televiziune, nici măcar online pe bune. Am un Televiziune și televiziune, bă, băiatul, eu nu prea știu ce să zic, dar... Mă rog, lăsăm așa. monopol pe tot ce înseamnă emisiune. Și imediat network, top motor acțiune. Credeți că a plecat vere a... Bă, băiatule! Regele Mihai a reînviat din morți. Cine e ăsta, frate? Andrei Gavril. Andrei Gavril. El, tot cu televizoare de-alea. Bă, revine Ceaușescu pe pământ. Pun toate televizoarele de la Shelly și de la Gami. Le pun frumos stivă. Îi dau foc și fac Tottenham din... Tottenham. Bă, băiatule, am citit și o știre cu Drăgușina din Auri. Tottenham, m-a apucat Tottenhamul. Fac nu Totem. Bă, cum n-ai zice, mă? Fac de la, cum faci pe Minecraft la Herobrine, așa fac și eu, frate, și le dau foc și le readuc pe Ceaușescu la viață. Bă, voi vă dați seama că e Călin Georgescu candidat, nu? Mă rog, nu discutăm despre politică, sunt doar un copil minor și n-am ce spune decât cine câștigă, câștigă. Votați-l pe Gami. Votați-l pe Gami. Uite, bă, reînvie diamantul, bă, băiatule, diamant. Cum naibii erau alea? Televizoarele diamant, mă rog. Faci mișcările alea ciudate. Mama a devenit Gami cu brain rot. Mă doare capul! Mă doare capul! Gami iar a devenit brain rot, iar a devenit cringe. Ce e asta, șefule? Haterii Matiz. Eu n-am Matiz, șefule, eu am Audi Q5. N-avem voi din ăla. Dar nu-i de la noi, nu vă gândiți că e... Opa, am tras un pic. La frustrat. Hai că m-a prins și pe mine.
Mi-a intrat 2015 vibe. Iau-o pe asta. Pe asta. Iau-o și pe această domnișoară. Diana Condurate. Mamă, trebuie să vă spun. Bă, băiatule, mă crinjuiesc acum. Eu cu The Gold MP. Bă, băieți, eu cu The Gold MP acum în 2019. Eram la bunica mea și dădea reclama aia de la CCC cu Shelly pe mod avion. Când o dădea pe aia cu versurile alea originale. Gen, pe mod avion, îți a ocupat, nu răspund la telefon. Alea. Gândește-te că eu cu The Gold MP cântam asta în 2019, când era reclama, sau în 2020, când naibii. Nu în 2020, că era după pandemie. Stați cum trebuie controlerul. În 200, înainte de Hristos. Când naibii o cânta, bă, băiatul, era mișto melodia. Pe mod avion, îți a ocupat. Nu pot să mai cânt că mi-au copyright după mod. Pisturiu ceva. Am dat-o pe pisturiu. Ne place pisturiul. Ce poți face cu pisturiul? Hai să-l operăm pe Gami cu pisturiu. Și pe Shelly cu gura deschisă. Zici că, mă rog. Wow! Bă, băiatule, până Rovion o să reacționeze la asta. Iar la... Fii atent. Toată lumea să scrie în comentariile de la acest short și de la acest videoclip. Rovioane iar l-a urcat pe Pain. Uite, bă, l-a urcat pe bagnote de $100. Iar televizorul ăla Diamant cu 5 Gang. Omule, 5 Gang-ul nu-i făcut pe vremea lui Ceaușescu. N-a fost 5 Gang-ul la Revoluție, despre ce vorbim? Cânta 5 Gang-ul, recita, deci, nu știu, televizorul ăsta cu 5 Gang îmi dă un vibe gen, recitau Pain frumos așa, pe bagnote de 100.000 cât erau atunci. Plugușorul patriotic. Pentru cei ce nu știu ce e plugușorul patriotic, plugușorul patriotic este plugușorul ăsta care îl știm noi astăzi, doar că este făcut cu versuri despre și cu Ceaușescu. Adică Ceaușescu-i stea, Ceaușescu-i ceva... Da, e o nebunie totală. You old! Hai că am omorât și-o pe un om. Am mai omorât un om. Ne ducem jos. Haideți. Da, frate, plugușorul patriotic. Haideți. Leave the area. Haideți, luăm 200.000 de fiecare. Wow, ce mișto e aici! Îmi place foarte mult. Bă, dar pe ăsta nu-l omoară nimeni. M-a omorât pe mine. Măcar am dat leave the area. Zoom. Să vină acum ceva. Se dea jos din mașină, nu? La ceva. Timpul să scăpăm de poliție, băieții. Bun, revenim. Ceva șocant, banii vin spre mine, e normal, sunt briliant. Acum că sunt sintetic, informația e instant. Sunt ca ChatGPT, spune-mi dator prin savant. Drumul spre succes, să încheiar mă uit de sus. Titorii tot cu mucii la nas, cumva mai... Din nou, iar folosesc cuvinte de-astea moderne. Omule, suntem în 2025, ok? Toată lumea folosește ChatGPT, toată lumea face chestii indecente, decente. Toată lumea. Dacă acum vine Gami și spune, am văzut doi copii care se uitau pe
Neseriozitate, copile. My dad! What the sigma. A luat-o cu brain-rot-ul de la Gami. Hai, revenim la melodie. Vrei să fii campein, vremea ta aga mă pus. Ți-aș fi dat un pom, dar sunt ocupat, m-am dus. 5 King sunt toți scoate de sus. În cantități industriale. Bă, tu îți dai seama ce am spus acum? Voi vă dați seama? Eu be like. Băi, Andrei, dacă o să spui în cantități industriale după ce spune Dia că s-a întors 5Gang cu atâta sos, o să readuci vibe-ul, nu o să cringe-uiești pe toată lumea. Na, Andrei, creier, frate. După 3 ani, încă un banger dam YouTube-ul jos. Dia, rup tot ce am rămas. Dia arată... Dia ce-am ceva, anime. Mă gândesc. Dispatch. Vreau pe Dispatch 2. Mă rog. N-ai făcut de mine pe drumul ușor la pas. N-am cum să-ți explic inteligența artificială. Când tu n-ai în cap nici variantă naturală. Bă, băiatule. Ce-s melodiile astea, bă, frate, că mă omoară. Îmi place. Îmi place. Revenirea 5Gang îmi place. 010 am binar în ADN. Scot o 6 cifre când mă duc la ATM. În apartament mă așteaptă 2 gemene. Facem haz mai mare decât vezi pe OTV. Bun, mi-a plăcut. Mi-a plăcut. Lui Andrew My Mind, cum îl cheamă pe ăsta? În mintea lui Andrew. În mintea lui Andrew e top. Nu. Nu știu pe băiatul ăsta personal. Bă, dar face piese. Piesa asta cu a ei pare rău. Mamă. Păi, perfect. Nu știu. Știi cum mă simt acum? Hai, pula, mi-a adus nostalgia aia. E nostalgia aia, bă, bună, mă. În continuare, dați tag lui Rovion în comentarii. O să-i dau și eu Arond Rovion pe short și pe clip. În continuare, eu am fost băiatul vostru, Andrei. Toate cele bune. Pa. Va să cumpăr și aici o alamă. Bine, pa.